faci, Nicule? Ce-s cu pregătirile astea pe aici? Te-am chemat să discutăm despre împerechere. Ei, cu împerechere eu le mai am, mă, Tinder-ul ăla și te combin eu ceva. Lasă prostiile. Despre împerecherea vinului cu bucatele aflate pe masa de Paști. Spune-mi ce știi despre. Eu nu-s cu astea, dar sigur știi tu, zi. Trebuie să fim cu băgare de seamă. Paștile, fără un vin corect ales, sunt ca... Ca cărciunul fără hrușcă. Ca nunta fără lăutari. Eh, dar ce te vezi în paharul ăla, nu? Torn în el. Ai răbdare. Ai răbdare. Ia să discutăm noi acum despre împerecherea vinului cu aperitivul de la masa de Paști. Cu ce merge o brânzică de oaie? Cu o ceapă verde. Cu ce vin merge o brânzică de oaie? O să spun eu. Cu un vin roșu sec. Da, drobul? Tot cu un vin roșu. Individo. Cine-i tipa? Poftim? Ai spus individo. Individo. Rară neagră, Malbec, Sirah. Vinul roșii de la Chateau Vartelli. Am înțeles o iotă din ce ai zis. Dar friptura aia de pulpă, de miel, cu ce merge? Mielul se condimentează, se toarnă peste el două pahare de vin roșu și apoi se dă la frigider să se odihnească. Să odihnească? Dar ce, e obosit? Ce-o lucrat? Apoi îl scoatem a doua zi, îl punem în tavă și mai turnăm încă două pahare de vin. Sec, roșu, sec. Îmi place, încep să te prinzi. Roșu, sec, așa, corpulent, nu? Ca mine. De data asta vom folosi Saperavi. Vin sec roșu, ediție limitată. Să se frăgezească, nu? Eu nu înțeleg pe cuvântul meu. Dacă bem un pahar de vin în plus, iubitele noastre sunt nervoase pe noi. Dar noi bem ca să ne frăgezie. Și știi tu cum e? De la vinul roșu... Ca gogoșul. Da, mă, bună idee cu vinul ăsta. Mă și duc la cumpărături. Cum te duci la cumpărături? Dar n-ai cumpărat miel, nu-i gata drobul, nu-s cozonaci în cuptor? Mă mai duc și pe la runde, dar oricum mai săturatul la câtă mâncare ai zis aici. Mă duc să-mi cumpăr vin din ăsta roșu și mult. Mult? Mult. Îmi place. Mă și duc și când văd eticheta individo, hai la mine acasă, dacă știi cum zic. Bine, și sticla. Paștile astea, Nicule, bă, așa mă frăgezesc. Ioi, ioi, ioi. N-ai văzut așa o roșie? Paște fericit și vouă.